o să vă arăt cum puteți să faceți un trandafir așa din fimă. Prima dată o să luăm două petale. Eu am făcut cu culoarea asta. Fimă efect. De ce îi zice efect? Pentru că are scâlpici în el. Acum o să fimă efect negru. Am și gri. O să fac și negru. Pentru așa vreau eu. Ok. Dar pentru că nu-mi place griul ăsta, o să fac alb. Fac o griul ăsta de aici. Negru, negru, sclipici, negru cu sclipici. Așa, și negru cu sclipici. Perfect. Pe cutter și atât. Fac. Ups, nu avem nevoie de cutter. Pentru că le modelăm cu mâna. Eu acum o să încep cu negru. Uite așa arată. Și din 2 mulțimi în 3, din 3 mulțimi în 4, din 4 în 5, din 5 în 6, 7 și direct 10. Și ăsta e trandafirul. Dacă nu știți cum se fac petalele, să vă arăt până nu o să mai mi se închide camera. Fidați-mi. E cu sclipici în ea. Și începem. Luăm o bucățică, facem rotundă și cu o presăm. Dar mai trebuie să le încălzim. Și așa facem până se termină. Acum apăsăm. Și asta cu asta le unim și formăm chestia. Dar dacă vrem să ne iasă foarte, trebuie să facem o bilă și să o presăm mai tare.